Vecinii sunt cei care s-au plâns că de aproape o lună de zile 3 cai sunt lăsați să moară de foame. Reprezentanții Poliției Animalelor au venit în curtea proprietarului să vadă animalele. Au rus din ușe și a bătut cuie în ușe ca să se înțepe în cuie dacă cumva vor să mai mănânce să roagă din ușe. Vom solicita în mod special instanței decăderea din drepturi și încuvințarea de a fi transferați către o fermă care îi va putea îngriji. Caii au rămas în gospodăria lui Marin Staicu până când cei de la Poliția Animalelor vor obține o hotărâre judecătorească, iar animalele ar putea fi încredințate primăriei Potcoava. În data de 21 ianuarie 2011, judecătoria Slatina a hotărât printr-o ordonanță președințială preluarea cailor care au făcut subiectul unei anchete realizate de Poliția Animalelor în localitatea Potcoava din județul Olt. Cele 3 cavaline erau lăsate să moară de foame, iar proprietarul a recunoscut că nu are posibilitatea să-i hrănească datorită situației financiare deosebit de precare în care se află. În urma sentinței judecătorești, o echipă IGPPA din cadrul Poliției Animalelor București, însoțită de executorul judecătoresc, s-au deplasat în localitatea Potcoava. Împreună cu Poliția Română și reprezentanța ai Poliției Animalelor Olt au pus în aplicare ordonanța președințială. Astfel au fost preluate cavalinele și încuvințate pe o perioadă de 6 luni unității administrativ-teritoriale Potcoava. Animalele au fost ridicate de mașina primăriei și cazate în grajurile puse la dispoziție de primarul localității Potcoava.